Bună și bine v-am regăsit la un alt tutorial de statistică pentru științe sociale oferit de Social Science Cloud. Acest tutorial este o continuare a unui video pe care l-am uploadat deja pe YouTube. Este o continuare a tutorialului despre statistici inferențiale, în care am explicat concepte precum intervalul de încredere, eroarea standard, distribuția de sondaj și multe altele. Odată ce v-ați informat uitându-vă la acel tutorial și ați înțeles teoria din spatele statisticilor inferențiale, inclusiv ce este eroarea standard, puteți să vă uitați și la acest video în care explic pe scurt cum se produce eroarea standard în SPSS. Să vedem, am produs aici un dataset fictiv, să spunem că am o variabilă care se numește vârstă, deci am aici vârsta diversilor respondenți și vreau să văd care este eroarea standard. În primul rând mă duc aici la Analyze, a analiza, dați click, apoi la Descriptive Statistics sau statistici descriptive, apoi mergeți aici la Descriptives, apăsați. Avem variabila în care suntem interesați, o trecem în a doua coloană pentru a o analiza, apoi dați aici click pe Options, pe opțiuni și aici vedeți o gamă variată de statistici și de indicatori descriptivi pe care îi puteți cere SPSS-ului. Vă interesează eroarea standard. Eroarea standard este aceasta. SE mean, care vine de la Standard Error of the Mean în engleză. Deci bifați căsuța aceasta. Dacă nu vă interesează alte valori, puteți să debifați celelalte statistici pentru a avea fereastra de rezultate cât mai clară, cât mai focusată, precis pe eroarea standard a mediei. Deci SE mean, Standard Error of the Mean în engleză. După ce ați bifat această căsuță, apăsați Continue, apăsați OK și iată, am niște statistici descriptive. Eroarea standard, mean standard error, este de 0,48 în aceste date. Mai vedem și numărul total de observații, care este 100. Această eroare standard de 0,48 o puteți calcula și de mână, dacă aplicați această formulă, și anume deviația standard, cum o aveți în eșantion, împărțită la radical din numărul total de observații. Totuși, se produce mult mai simplu eroarea standard în SPSS. În general, doriți ca să aveți o eroare standard cât mai mică, pentru că o eroare standard mică înseamnă că gradul de împrăștiere în distribuția de sondaj este mai mic și ca urmare media din eșantionul vostru are un grad mai mare de probabilitate ca să fie reprezentativă față de media din populație. Însă toate aceste detalii de teorie le aflați în videoul meu precedent, Statistici inferențiale. Deocamdată, țineți minte, așa produceți eroarea standard în SPSS. Mergeți la Analyze, Descriptive Statistics, Descriptives, apoi când va apare coloana cu variabila în care sunteți interesați, pe care o transferați în a doua căsuță, mergeți la opțiuni, bifați SE mean, Standard Error of the Mean, apăsați Continue și o să aveți fereastra de rezultate cu eroarea standard. Acesta a fost tutorialul. Eu voi ieși acum din SPSS. Vă mulțumesc pentru vizionare și ne auzim la un alt tutorial. La revedere!